speram să mă văd cu un număr cât mai mare din cei care candidează la funcția de primar a orașului Eforie. Inițiativa îmi aparține doar prin faptul că voi fi unul dintre reprezentanții cetățenilor, dacă nu principalul reprezentant. Și atunci, în urma caravanei pe care am avut-o în perioada care a trecut și pe care o continuăm până la alegeri, foarte mulți dintre cetățeni ne-au spus de ce nu facem testul antidrog. Și am întrebat de ce și zice, faceți. Faceți această propunere să vedem câți dintre candidații și contracandidații din această campanie vor veni. E, în urma cererii practic a oamenilor și a unui demers inițiat de ei, a apărut această zi, acest moment. Și m-aș fi bucurat ca în afară de domnul Boșogeanu să fie și ceilalți contracandidați la funcția de primar. Nu m-am așteptat să nu vină domnul Chiru, am înțeles că a fost în zilele trecute, ca de altfel și domnul Ionuț Angel, care de asemenea a postat. Ideea era de echipă, pentru că indiferent din ce partide facem parte, orașele vor funcționa când oamenii vor fi în echipă cu adevărat și când ne gândim că acest Consiliu Local va fi făcut din mulți componenți ai celorlalte partide, ne punem întrebarea dacă vom lucra pe viitor la fel cum am reușit să ne întâlnim astăzi pentru cetățeni. Ar fi grav. După ce am lansat această invitație, cele mai mari atacuri le-am avut din partea susținătorilor domnului Robert Cerban și s-au declarat foarte nemulțumiți și agresivi au fost de altfel în exprimări și mi-ar fi plăcut ca însuși domnul primar să aibă un răspuns, fie el și pe Facebook, dacă nu-i place să vorbească foarte des cu oamenii. Cred că fiecare dintre noi vedem cum este condusă Eforia. Nu, eu cred că nici n-ar fi existat atât de mulți candidați în acest an dacă nu era atât de multă lume disperată de cum arată Eforia. Eforia a ajuns să fie părăsită, uitată. Oamenii nu mai sunt primiți în administrația publică, nici în clădire și nici sub alte, în alte modalități. Ei nu mai au acces la niciun fel de cerință și la niciun fel de soluționare a acestora. Se pierd documente, așa cum în repetate rânduri aflăm pe la porțile lor când mergem. Au instaurat o frică, o groază în cetățeni că trebuie să asculte și că trebuie să se supună ordinelor pe care le emite domnul primar și amenințărilor și că să stea liniștiți că tot el va fi primar și din motivul ăsta nu au nevoie de niciun document, de nicio autorizație de funcționare sau autorizație de construire. Din nefericire, Eforia trăiește un fenomen de corupție la nivelul instituțiilor publice în general și în mod special al primăriei, care nu va merge la nesfârșit și în curând se vor demonstra aceste lucruri. Este ceea ce vă spun din ceea ce mi-au spus oamenii, este ceea ce am citit în ziare și mi s-a confirmat că acești oameni, de fapt, nu sunt doar povestitori de la povestitorii de la poartă sau de pe trotuar și că realitățile în care trăiesc ei nu mai sunt de dorit pentru o comunitate care trebuie să trăiască normal și care trebuie să fie dezvoltată la nivelul anului 2020. Eu, în primul rând, cred că au avut o emoție să ne întâlnim toți aici. Asta este prima emoție care au avut-o. Ar fi fost frumos și ar fi dat dovadă de, exact cum am spus și mai devreme, de unitate pentru comunitate, dat fiind că știți foarte bine că ne confruntăm de ceva vreme cu un virus care omoară mai puțini oameni decât drogurile. Era un subiect de interes, era un subiect la care trebuiau să participe și să fie un exemplu pentru copiii din comunitate și pentru oamenii din comunitate.